Salutare tuturor și bine ați revenit pe canalul Felix F Drone. Astăzi vă prezentăm un nou caz ajuns la noi în service, un DJI Phantom 4. Clientul a raportat că în timpul unui zbor normal au apărut interferențe puternice și semnal slab, iar drona a pierdut complet conexiunea cu telecomanda și, din păcate, în urma aterizării necontrolate, drona a suferit câteva daune importante. DJI Phantom 4 este o dronă foarte apreciată pentru stabilitatea sa, camera de 4K și sistemul avansat de evitare a obstacolelor. Drona a intrat deja la noi în service, unde îi vom face o constatare completă pe care o vom trimite clientului pentru aprobare, iar după ce primim confirmarea, trecem la reparație, iar în curând vom reveni cu un nou video în care vă arătăm rezultatul final și drona perfect funcțională.